Prinde-o! Hai gata că nu-i voi acolo. Du la soare și tu. La soare! Că la umbra asta de sol. Ia, hai să arătăm lui Remus cum faci tu podul. Hai! Hai să arătăm lui Remus cum faci podul. Cred că așa că mâinile sub cap. Hai să arătăm lui Remus cum faci tu podul. Hai! Hai, Eli! Îți bate soarele în ochi. Hai să facem pod. Hai! Hai să arătăm lui Remus. Hai mai încoace, că îți bate soarele. Vin aici, că nu se vede bine. Ia! Hai! Dar ține-te bine! Stai că te prins bine! Hai! Uite! Hai! Yes! Bravo, Elisa! Mai vrei? Hai! Alunici cu papucii ăștia. Ha? Nu pot așa. Hai, fată! În casă făceam fără papuci. Nu, hai să prind direct de picioare. Ucea. Ucea. Gata, gata! Pune mâinile! Pune mâinile! E jos? Ei vrei? Hai, nu putem aici. Nu pot așa. Îți alunecă papucii. Nu pot așa. Gata. Hai, joacă-te cu mingea. Stai să-ți prind părul. Ia-l și mă enervează. Ia. Stai să prind agrafa. Stai. Am zis stai. Pierd în pești pe ea. Da. Mamă ta. Hai, stai. Stai tu. Hai că deja am transpirat. Stai. Hai. Stai tu. Stai. Hai că-ți vine tot părul în ochi. Stai. Mamă ta. Hai, sus cu urmă, nimic. Hai. Lasă, relaxezi. Nu-i voi acum. Au, suferința mea! Joacă-te cu mingea. Tu mai să fie! Eli, hai joacă-te cu mingea. Hai, dă la mine mingea. Hai să dăm piciorul. Prinde-l. Dar nu-ți pripoasă.